Dar în același timp, cu o mare fățărnicie, vorbim despre învățământ. Cât Păi și are profesorii nu învățământul trebuie în plătiți, noul doamnă. proiect de buget, domnule Educatorii nu Dobrev? trebuie Cât plătiți. la sută din PIB va avea educația în noul proiect de buget? Că Deocamdată are 3,7. puțin. Bun, a plecat de la 2,7. Și atunci era puțin, atunci era Doar mult. Cum era? 1% e tot ceea ce De ce puteți nu și încercăm, de exemplu, ca patriarhului să-i dăm o poziție în minister? Că, de fapt, el este subordonat deja ministerului, oricărui minister. Să facem un minister al cultelor, să-l facem ministru. Și în momentul în care alocăm bani pentru construcția de biserici, să-i obligăm ca preoții să se transforme și în dascăli și să fie obligați ca pe lângă biserică să facă și o școală. nu preoții sunt de vină, București, nu sunt de acord cu o tine. idee, nu Uite, știu, poate că deci ar fi chiar nu avem cazul. nicio soluție, Păi oameni n-avem, buni, ca pentru să că- avem pentru educație mai mult bani, în mod Pentru real, că națiunea adică... trebuie să-și dorească acest lucru, trebuie să o facă prioritară, cum a făcut China. Păi, eu n-am China a putere asupra transformat-o. bugetului. Deci China, Da, la doamnă, avem rezultate, mai mulți bani, dar nu poți să pleci de la 2,5 în PIB și să ajungi la 5% peste noapte. Haideți să fim mai 25 de ani atât au timp trecut. cât Haideți să bugetul fim mai realiști. este Cristina Popăra, orientat poate aveți o spre ofertă mai tot bună. felul de chestiuni electorale, cum au fost în anul acesta. Și Care, nu doamnă, sunt spre creșterea acelei alocații de investiții. copii cu care își purtați tricou cu 4,2 Iertați-mă, și acum este dacă îmi 8,4? dați voie, dacă îmi dați voie Alea să chestiuni închei electorale? ideea, poate o să înțelegeți și dumneavoastră. Eu înțeleg foarte bine, nu asta Deci nu atât înțelegeți. timp cât banii sunt folosiți doar pentru tot felul de promisiuni electorale și nu sunt duși în investiții, pentru a se multiplica, atât timp cât clientela politică trage bani din toate zonele și acei bani nu sunt recuperați și duși în buget, atât timp cât guvernul nu guvernează și nu vine cu o perspectivă de viitor, ci doar gestionează treburile curente, e ca și cum nu am avea guvern, pentru că, sigur, fiecare dintre miniștri sunt ocupați cu chestiuni personale, cu ambiții personale. Am văzut, domnul Pricopie nu a spus, n-a văzut nicio politică. La sănătate, n-a văzut nicio politică pe termen mediu și lung. Mie îmi pare foarte rău, dar vă Bă, contraziceți. iertați-mă, eu sunt în comisia de muncă. Ai văzut ce ne Super pupăm? Plumb să discutăm despre viitorul Ia sistemului de uite-l, pensii, fată. de dinainte